Pero no dicho bien que no se pierda. Poate că unii dintre dumneavoastră s-au gândit că am pus prea multe cântări și pentru cuvânt am lăsat timp mai puțin. Probabil că într-o anumită măsură aveți dreptate, dar aș vrea să vă spun că mă bucur tare mult atunci când văd că poporul Domnului este plin de râvnă pentru Domnul și râvna aceasta se arată în multe feluri. Unul dintre ele este acela când aducem jertfe și le oferim cu bucurie Domnului. Și zic ca Dumnezeu să-i binecuvânteze pe toți aceia care în dimineața aceasta, o dimineață de har, au avut pe inimă să îl laude pe Domnul. Domnul să-i binecuvânteze. Amin. Câteva minute ne-au mai rămas la îndemână să împărtășim câteva gânduri din cuvântul Domnului și aș vrea să vă reamintesc că ceasul de pe perete merge înainte. Cel puțin 5 minute este în avans, așa că vă rog să țineți cont și de diferența aceasta de timp. Atunci când s-a născut Domnul Iisus, când s-au împlinit zilele pentru rânduite după legea lui Moise pentru curățire, Sfinții Părinți au dus pruncul Iisus la templu și cuvântul Domnului ne spune în Evanghelia după Luca, ne vorbește despre un om care se numea Simeon, un om care trăia o viață sfântă, trăia cu frică de Dumnezeu și care aștepta mângâierea lui Israel. Pentru că omul acesta avea preț în ochii lui Dumnezeu, Duhul Sfânt l-a înștiințat că nu va muri până când va vedea lucrul acela deosebit pe care el îl așteaptă. Și atunci când Sfinții Părinți au mers la templu cu pruncul Iisus, bărbatul acesta, care era un bărbat în vârstă, a fost înștiințat de Duhul Sfânt să meargă și el la templu. A rostit un cuvânt de mulțumire la adresa lui Dumnezeu, i-a binecuvântat pe cei doi părinți și mamei Domnului Iisus, el i-a spus următoarele cuvinte. Chiar sufletul tău va fi străpuns de o sabie, pentru ca să se dea pe față gândurile multor inimi. Nu știu cât au înțeles părinții sfinți din cuvintele acestea ale Domnului, ale lui Simeon despre Domnul Iisus, dar aș vrea să vă spun că omul acesta profeția și se referea la jertfirea pe cruce a Domnului Iisus. Despre evenimentul acesta vorbesc toți cei patru evangheliști și fiecare ne descriu în cuvinte proprii ce s-a întâmplat acolo. M-am uitat de multe ori la pasajele care vorbesc despre suferințele Domnului Iisus, despre patima Lui, despre moartea Lui pe cruce și am văzut reacțiile multor oameni care au fost membri oculari la acel eveniment. Se împlinea cuvântul profetic rostit prin Simeon. Gândurile multor inimi vor fi date pe față. Pentru că acolo, la Golgota, când Fiul lui Dumnezeu era pus pe cruce, am putea spune că omenirea a avut o grămadă de reprezentanți. Pe de o parte, i-am găsit acolo pe preoții cei mai de seamă, pe bătrânii poporului și oamenii aceștia l-au acuzat pe Domnul Iisus înaintea lui Pilat, au cerut răstignirea lui, iar atunci când el era pe cruce, au rostit la adresa Domnului Iisus cuvinte de baciocură. Și printre altele au spus, pe alții i-a mântuit, pe sine însuși nu se poate mântui, dacă este El Hristosul să se dea jos de pe cruce, ca să vedem și să credem în El. În felul acesta, răstignirea Domnului Iisus a pus în lumină, sau a adus la lumină, dacă vreți, ceea ce era în inima oamenilor acestora. O religie de suprafață care era caracterizată de multă prefăcătorie. Am găsit că la Golgota, acolo adunați în jurul Domnului Iisus, în jurul crucii Domnului Iisus, erau și iudei o mulțime, oameni mânați de curiozitate, să vadă scene pe care nu le vezi în fiecare zi, să vadă dacă se mai întâmplă ceva deosebit pentru ca ei să poată avea după aceea ceva de povestit.
martor ocular la jertfa Domnului Iisus, măcar că știau că El a făcut mult bine norodului, oamenii aceștia priveau totul și erau nepăsători. În felul acesta, iarăși zic, s-a dat pe față sau a fost adusă la lumină o stare a inimii lor, o stare pe care eu aș numi-o nepăsare. Și ar putea să continue exemplele în dimineața aceasta, dar aș vrea să vă spun că m-am uitat și la viața mea și la inima mea și foarte multe din stările acestea care au fost aduse la lumină atunci acolo, eu le-am regăsit în diferite etape ale vieții mele și în viața mea. Au fost împrejurări în care am stat în casa lui Dumnezeu nepăsător, măcar că am auzit despre jertfa Domnului Iisus și am auzit că tot ce a suferit, a suferit pentru mine. Au fost momente în care am simțit că dovedesc prefăcătorie și au fost momente în care am simțit că dovedesc și alte stări nepotrivite. Dar dincolo de toate, lucrarea aceasta a pus în lumină gândul lui Dumnezeu, gândul din inima lui Dumnezeu pentru noi. Am vorbit cândva despre cele 7 mesaje pe care le-am descoperit în jertfa Domnului Iisus. Mesaje nerostite în cuvinte, dar fără îndoială mesaje foarte importante. Și dacă vă mai aduceți aminte, primul dintre ele și cel mai puternic am spus că era mesajul dragostei lui Dumnezeu. Dragostea lui Dumnezeu ne-a fost arătată încă de la început, de când Dumnezeu l-a creat pe om. A fost arătată în multe feluri și în multe împrejurări. Aș putea spune că ne este dovedită în fiecare zi și chiar în fiecare clipă. Dar cel mai minunat mod în care a fost pusă în lumină dragostea pe care Dumnezeu ne-o poartă a fost arătat sau a avut loc la Golgota, când Fiul lui Dumnezeu, Mântuitorul nostru Iisus, a fost pus pe cruce fără a avea El însuși vreo vină, ci a purtat păcatele și părădelegile noastre. Binecuvântat să fie Domnul. Amin. Citeam în dimineața aceasta un cuvânt, versetul al 5-lea, și aș vrea să-l recitesc. Iisus a ieșit deci afară, purtând cununa de spini și haina de purpură. Iată omul, le-a zis Pilat, celor care erau adunați acolo și așteptau verdictul din partea lui. Iată omul. În data de 26 mai anului 1700, într-o provincie a Germaniei, în Saxonia, într-o familie înstărită se năștea un copil de parte bărbătească, un copil căruia părinții au pus numele Nicolas, sau în variantă românească Nicolae. La câteva săptămâni după nașterea acestui copil, tatăl lui a decedat. La scurtă vreme după deces, mama lui s-a recăsătorit. Dar copilul acesta a fost dat spre îngrijire, spre creștere și educare bunicii lui și unei mătuși. Dumnezeu a purtat de grijă ca femeile acestea să fie femei vlavioase și copilul acestuia, ele s-au străduit să-i dea o educație creștină. A fost un moment în care copilul acesta a ajuns tânăr, a intrat într-o galerie de artă din orașul Düsseldorf. Nu știu dacă am pronunțat bine, dar asta are mai puțină importanță. În galeria aceea de artă, un pictor creștin, Stenburg, așezase acolo un tablou și tabloul acela zugrăvea suferințele Domnului Iisus. Tabloul acesta se numea Ecce Homo, adică traducere din limba latină, iată omul. Și sub tabloul acela se spune că erau scrise următoarele cuvinte. Asta am făcut eu pentru tine, dar ce faci tu pentru mine? Tânărul acesta, despre care am să vă spun că a rămas în istorie sub numele de Contele Zinzendorf, tânărul acesta a privit tabloul și a fost așa de impresionat de scena răstignirii Domnului Iisus, de fapt, Domnul Iisus stând pe cruce. Și de cuvintele pe care el le-a citit sub tabloul acela,
încât a rămas în fața acestui tablou, dus pe gânduri, până la ora închiderii. Au plecat în seara aceea toți vizitatorii spre casă și îngrijitorul care trebuia să închidă muzeul sau expoziția aceea de pictură, pe el l-a găsit în fața tabloului, l-a tras de mânecă și a spus: Domnule, este ora închiderii. Dar ce vreau să vă spun cu aceasta este că atunci când el a realizat în fața acelui tablou ce a făcut Domnul Iisus din dragoste pentru noi, viața lui s-a schimbat. Și până aici el a trăit o viață frumoasă, după anumite principii și rânduieli creștine. Dar din momentul acela el a fost marcat de un singur gând și de o singură întrebare: ce poate să facă el pentru Hristos? N-am să intru în detalii să vă spun detaliile vieții lui de după, dar schimbarea a fost profundă și radicală. A fost un om pe care Dumnezeu l-a folosit spre binecuvântarea multor creștini din vremea aceea. Aș vrea însă să vă spun un lucru. Întrebarea aceasta ar trebui să stea și în fața noastră. Pentru că în dimineața aceasta și cuvântul care a fost citit și poeziile care au fost recitate și cântările care au fost înălțate spre Domnul, în dimineața aceasta, cuvântul care a fost citit și toată lucrarea care stă în fața noastră, toate ne vorbesc despre dragostea lui Dumnezeu față de noi. Mântuitorul Iisus a spus într-o anumită împrejurare, nu cu mult înainte de a fi prins, arestat, judecat și condamnat, că nu există dragoste mai mare decât aceea în care un om își dă viața de bunăvoie pentru prietenii lui. Fratele Nelu amintea ceva azi dimineață despre o scară de la 0 la 10. Pe scara aceasta de la 0 la 10, pe o scară imaginară care să reflecte dragostea, jertfirea de sine a Domnului Iisus era la capătul de sus al acelei scări. Cea mai înaltă dovadă a dragostei pe care Dumnezeu a arătat-o față de noi. Apostolul Pavel va spune în epistola sa către Romani, în capitolul 5, versetul al 8-lea, că Dumnezeu și-a arătat dragostea față de noi pe când eram noi încă păcătoși. Spuneam la început că Dumnezeu și-a arătat dragostea în multe rânduri și în multe feluri. Mântuitorul Iisus ne-a spus și El în predica de pe munte că Dumnezeu își arată dragostea față de neamul omenesc. Și măcar că unii merită mai mult, iar alții merită mai puțin, din pricina faptului că Dumnezeu ne iubește, Dumnezeu face să răsară soarele Lui, că e al Lui și nu e al nostru, și peste oborul celui bun, și peste oborul celui mai puțin bun. Și în bunătatea Lui și în dragostea Lui, Dumnezeu trimite norul aducător de ploaie și peste oborul celui bun, și peste oborul celui mai puțin bun. Și le dă și la unul și la celălalt belșug de pâine, slăvit să fie Domnul. Însă Ioan, când scrie Evanghelia sa, la vreo 60 de ani după ce s-au petrecut aceste lucruri despre care scrie, el este încă marcat profund de dragostea lui Dumnezeu pe care a văzut-o reflectată în Domnul Iisus Hristos. În tine toate Ioan vorbește despre această dragoste și spune: pentru că Dumnezeu atât de mult a iubit lumea că a dat pe singurul său fiu, pentru ca oricine crede în el să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Atunci când citești cuvântul acesta, dar îl citești eliberat de prejudecăți, eliberat de idei care ți-au fost poate inoculate de altcineva, îți dai seama că dragostea lui Dumnezeu este atotcuprinzătoare. Nu o să poți spune, dacă ai înțeles bine versetul acesta, nu o să poți pretinde niciodată și nu o să ai îndrăzneala să spui niciodată că Dumnezeu a creat pe toți oamenii, iar dintre aceștia El a ales o anumită parte pe care să-i mântuiască, iar pe ceilalți i-a conceput Dumnezeu ca și combustibil pentru focul din ziua judecății și pentru ce va fi în urmă. Nu. Dumnezeu a dat pe singurul său fiu pentru ca oricine crede în el să nu piară, ci să aibă viață veșnică, binecuvântat să fie Domnul. Când Ioan scrie epistolele, într-una dintre ele, în cea din tâi, capitolul al treilea, dacă nu dau greș, versetul întâi, el spune: copilașilor, vedeți ce dragoste ne-a arătat Dumnezeu? Ca să ne numim copii ai Lui
și suntem, zice el, lumea nu ne cunoaște. Dar faptul că lumea nu ne cunoaște, faptul că lumea nu ne tratează în consecință, nu schimbă cu nimic acest glorios adevăr. Dumnezeu și-a arătat dragostea față de noi. Dumnezeu, în mod deosebit, și-a arătat-o la Golgota când a îngăduit ca Fiul Său prea iubit să fie străpuns pentru păcatele și pentru fărădelegile noastre. Pe El, Cel care era neprihănit, Dumnezeu l-a desemnat să poarte povara nelegiurilor noastre, pentru că nimeni altcineva n-ar fi putut să ne împace pe noi cu Dumnezeu și prin jertfa Lui să ne aducă într-o stare după voia Lui Dumnezeu. Singurul care putea face lucrul acesta era Iisus, binecuvântat să fie Domnul. În fața unei astfel dovezi de dragoste, Dumnezeu stă în fața ta și în fața mea și ne pune întrebarea: dacă asta a făcut El pentru noi, noi ce facem pentru El? Aș vrea să vă spun, dragii mei, că noi nu-i putem oferi multe lui Dumnezeu. El are totul, iar noi nu avem nimic. Că și avem noi, oricât de mult în ochii noștri, înaintea Lui, este nimic. Dar în fața unei asemenea lucrări, noi putem să venim cu bucurie, cu mulțumire, cu recunoștință, să ne plecăm genunchiul, să ne smerim inima, să-i spunem Tatălui nostru: îți mulțumesc. În dimineața aceasta, dacă îl poți numi pe Dumnezeu Tată, dacă poți sta înaintea Lui cu starea ta, cu nevoile tale, cu problemele și poți să aștepți din partea Lui să te ia în seamă și să-ți vie în ajutor, e pentru că în urmă cu 2000 de ani, la Golgota, Iisus, Fiul Său, a murit pe cruce pentru păcate și pentru fărădelegile noastre. Spuneam într-o joi seara, nu cu multă vreme în urmă, cu o istorioară scurtă, și cer scuze celor care m-au ascultat atunci, dar pentru cei care nu erau atunci în casa Domnului, îngăduiți-mi să o repet în dimineața aceasta. O scriitoare de expresie engleză, într-una din cărțile ei, vorbea despre un episod din copilăria ei, când, având câțiva anișori, am soțit-o pe mama ei într-o seară la biserică. Nu știu ce denominațiune era, sigur nu era penticostală, dar asta nu are importanță. În seara aceea, care s-a întâmplat să fie Vinerea Mare, cum o numim noi, ei o numeau în biserica respectivă Good Friday, nu știu de ce o numeau așa. Dar era obiceiul acolo ca omul care era socotit conducătorul adunării locale să citească un text mai amplu din Scriptură. Și el a citit despre toate evenimentele care s-au derulat și au avut legătură cu jertfirea pe crucea Domnului Iisus. Fetița aceea de câțiva anișori a avut ocazia, oportunitatea să audă cum Iuda l-a târguit pe Domnul Iisus cu 30 de arginți. Și a fost șocată. A fost surprinsă, a fost șocată să afle cum Petru s-a lepădat de Domnul. Cum ucenicii l-au părăsit în Ghețiman și l-au lăsat în mâinile celor fără de lege. A fost șocată să afle cum l-au judecat pe Domnul Iisus, cei din neamul Lui. Și cum l-au dat în mâinile romanilor să-L pună pe cruce. Dar atunci când a ajuns la scena răstignirii, când a auzit citindu-se scena răstignirii, când mâinile Domnului Iisus au fost răpunse de cuie, fetița aceasta a izbucnit în hohote de plâns și a ascuns fața în faldurile rochiei mamei ei. A început să plângă în hohote și printre hohotele ei de plâns să spună: de ce au făcut asta? De ce au făcut asta? În cartea respectivă, ea spunea că a fost singura care părea să fie afectată de ceea ce i s-a întâmplat Domnului Iisus. Audiența era alcătuită din creștini, membri obișnuiți ai bisericii. Și oamenii aceștia ascultau într-o atitudine rece, parcă nepăsătoare. Dar fetița aceasta dovedea prin reacția ei faptul că era singura dintre cei care erau prezenți acolo, căreia îi păsa de ceea ce i s-a întâmplat Domnului Iisus.
Spuneam și în seara aceea când am amintit această istorioară, spuneam că de multe ori lucrurile pe care le auzim în mod repetat ajung să ne devină atât de familiare încât nu ne mai afectează. Ajung să ne devină atât de familiare încât nu mai trezesc în inima noastră reacții. Suntem așa de obișnuiți să auzim despre patimile Domnului Iisus. Dar în dimineața aceasta vă reamintesc că ele au fost purtate pentru noi. Pentru că dacă n-ar fi murit El pe cruce, noi astăzi nu L-am fi putut numi pe Dumnezeu Tatăl. Am fi stat înaintea lui Dumnezeu Tatăl într-o altă poziție. Dar suntem într-o stare de har. Pentru că vina noastră a fost purtată de Iisus. Binecuvântat să fie El. Aș vrea să înțelegeți, dragii mei, că ceea ce s-a întâmplat în urmă cu 2000 de ani la Golgota n-a fost un accident al istoriei. Nu a fost un act necugetat din partea Domnului Iisus că i-ar fi provocat cu vorbirile Lui pe marii preoți, pe cărturarii care au început să rurească, nu. Ce s-a întâmplat în urmă cu 2000 de ani a pus în lumină dragostea pe care Dumnezeu o are pentru noi. Și ceea ce se întâmplă în dimineața aceasta va pune în lumină câtă dragoste este în inima ta pentru Dumnezeul care a făcut un asemenea gest ca să te mântuiască. Ne vom pleca pe genunchi. Și rugăciunea asta, fiecare dintre dumneavoastră va putea să-i spună Domnului ce crede că trebuie să-i spună. Pe mine inima mă îndeamnă să-i mulțumesc cu bucurie pentru această jertfă. Pe mine inima mă îndeamnă să-L rog pe Tatăl Ceresc să mă curățească pe deplin de orice lucru care s-ar mai putea găsi în viața mea și nu-i după voia Lui. Suntem atât de îngăduitori cu lipsurile din viața noastră și atât de exigenți cu cele minore pe care le descoperim la semenii noștri. Avem pretenții mari de la cel din stânga și de la cel din dreapta, dar trebuie să avem pretenții și de la noi, pentru că și Dumnezeu are. Vom sta înaintea lui Dumnezeu în această rugăciune și fiecare va avea oportunitatea să-i spună Domnului ceea ce crede că trebuie să-i spună. În urma acestei rugăciuni, care va fi o rugăciune comună, împreună cu fratele Mircea ne vom ruga pe rând pentru rodul viței și pentru azima care se va frânge între noi. În urma acestor rugăciuni de binecuvântare, cei care se împărtășesc rămân în continuare pe genunchi, iar ceilalți se vor ridica și vor reocupa locul pe scaun.